Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod la mine pe canal. Ei bine, în acest episod ne vom juca PUBG Mobile pe mapa Erangel. Îmi pare rău că am pornit așa de târziu, dar uitasem de filmare. Aici sunteți cu echipa Not Team, cred că deja o știți. Aoleu, am uitat să vă zic. Ce? Am zis să facem noi 3 pe fiecare serie. Când se zice noi jucăm noi 3, pun Not Team. Și dacă sunt doar eu, pun Not Yanis. Ca să se înțeleagă. Ok. Deci nu prea mai are rost să ne zicem numele acum, că știți că suntem Not Team. Și dacă chiar nu știți și asta e primul videoclip, eu sunt Yanis, e Raul și Andrei aici pe zonă. În acest episod ne vom juca PUBG după cum am zis. Mama, era 1985. Bă, voi ați văzut și voi pe filmare. Bă, să vă uitați pe filmare. Bă, am găsit bicicletă și mie mi-a arătat că e un shop token. Și dacă l-am luat în inventar, acum e bicicletă în inventar. Da, vezi? Da, e și un shop token, dar nu contează. Așa mi se întâmplă, sunt eu, uite un Uzi, iau un inventar, văd că e o armă, altă armă sau gloanțe, ceva. Deci te arată imaginea de la Uzi sau... Da, am găsit cască și eram eu, what the fuck, am găsit pe 90, dar când am luat-o cască, ce cred că? Mamă, deja a început să meargă lag. Și numele și poza? Nu, numele nu, da, poza da. E ciudat rău, știu. Ce? Păstrez game-ul, da? Acau, bă, nu Achemeu. AK și VSS. Da, ok, VSS-ul ceea ce să-l schimbi, că nu-i de tine, Andrei. Nu știu să jucă decât. VSS-ul e armă grea de jucat. Te avertizez, schimbă. Ce? Da, de eu l-am avertizat doar că e o armă greu de jucat. E o armă grea de jucat. Ce? Bă, doar mie nu mi-apar bările. Ce bări? Ce bări? Eu, ai astea de la scară, eu mă bușesc în ele, în ceva aici și dar mie nu mi-apare. E de la iPad View, cred. Andrei, ce am zic, să iei beril în loc de Acam. Mi-apar doar dacă țin camera așa. Ai înțeles, Andrei? Da, dar toate, mie toate bările de la blocul ăsta îmi dispar. Dar doar de la blocul ăsta, la celălalt telefon. Nu? Bizonul. Eu am beril și un MP. Bizon și crossbow. Am deja 2 kill. Doi boți, dar 2 kill. Unde vezi pică și... Mamă! Până avem și loot aici. Bă, să-mi dați mie sniper. Dacă găsiți Mosin, ok? Am avut mii. Mini, mamă, și unde l-ai lăsat? În blocul ăsta. Foai, leu, unde ești tu? Dar vrei să zi tot sniper. Ce? Vrei să zi Lasă, Andrei, lasă. Da-mi scopel. Bă, să mori tu, că tu te joci de atâta timp PUBG și nu știi că VSS-ul are scopul incorporat. Lasă, bă, eu când mă întreabă explic tu ce-i faci. Începător ce Păi, lasă-l, Cristian. Nu știu, dar parcă zici că e prea rău. Dar eu n-am stat să învăț armele. Da, zice eu, Andrei să joacă, dar Andrei nu se gândește. Bă, oare ce armă e asta sau oare e asta? Eu iau și mă joc cu ea. Da, dar nu e bine, Andrei. Cum să le înveți foarte rapid. Nu e asta o problemă. Da, dar mă refer, nu e bine să te joci să nu înveți deloc. Mamă, ce lag. Oricum se schimbă chestiile. Adică... Da, dar trebuie să... Uite, iară mi-a apărea din aurglanță, dacă ați văzut. Uite, mini Și pai. eu câte chestii știam și acum că m-a reapucat de joc. Da, bă, da, te compar tu cu Andreița. Nu. Bă, aveam un extend din aur, unde e? Aici. Ce ziceam, Andrei, că VSS-ul nu... Nu m-a interesat, Cristian. Uite încă un VSS aici. Bă, dar ce asta, bă? Nu-i deloc aici nicio bătaie.
Și mă A fost enervează. zona de final și nu prea să... Și oricum cred că e meci de boți, adică... Aoleo, ce mă disperă lagul. Eu nu supăr că e meci de boți mai mult. O să rămânem la final numai cu ăștia mai buni. În rest nu vezi că sunt numai boți? What? E Uite, cumva... vezi? Ai pe Aproape viu toți schimbat? playerii care... Uite, Wands, Varzani și ăștia sunt playeri. Uite să Sau văd. Frenom ăștia, uite, vezi? Și omoară numai boți aproape toți. Că sunt foarte puțini playeri. Și numai ăștia, fă că Venom... Ia, dă că facă vreau mai și să bine mă și rog. killer pe ăla. Sunt destul de meci de la jumate numai boți. Și urât meciul ăsta. Ia, ca să omoară boții între ei, bă. Gândim-ne cum te zici la alt. Dar așa nu se vede ce mișto. Este, vreau să mă uit de neauri dacă am iPad view schimbat și naibii. Mi se pare că s-a schimbat. A, nu e la controle. Sau, bă, e și la grafică ăla cu iPad view? Da, uite. Nu e, bă. Controle. E la Control, Advanced Control și... Da, bă, o am la 90, third person-ul. S-a scos. De ce? Și am tot 90, bă, eu am tot 90 pe joc. Am Game Turbo, am 130 sau 120. Bă, uite, mie mi se vede ca la iPad. Mi se vede ca la iPad, mi arată 90. Și mie la fel, îmi arată 90 la pe 103 și la Sprint se Dar vede tot mi se pare că 100, se dar vede eu mai la- prost. Nu, Eu la third person am 117 în Game Turbo, first person am 120 și la Sprint Sensitive de 130 în Game Turbo. Ca pe joc. bă, mi-a dar arătat. în afară tu când alergi trebuia să-ți vezi foarte bine și picioarele, nu? Mine aici, dacă vrei. Am SKS, Andrei. Dar A, când am nu. eu văd picioarele. Atunci adică eu înseamnă și că... dau camera și Mai jos. leu. Deci nu mai suport telefonul ăsta, frate. Mamă, ce greu o să-mi fie să cresc pe YouTube din cauza că mie merge... Bă, dați camera jos de tot și după aia rotiți. Și da, să vede. What? Zici că în sensibilitate extrem de mare. Dar mie mi se pare, dacă dau așa un pic, zici că am sensibilitate extrem de mare, să vedeți că... Da, uite, bă, bicicleta care vrea. Să uitați acolo de la pistol de la roșu. Ce, mă? A dat cineva pistol de la roșu. Unde? În partea aia. Care? Mamă, Găsi coordonata. Andrei pune ăla pe jos în loc să dea. A, în partea aia, gata, am văzut. Este spre 35, Rau, 30, nord-est. Nu știu ce vede Andrei, că eu nu văd nimic. Da, văd. În partea aia, da. Da, my phone is good. Bă, Andrei, vezi că ai un buton, uite, care pui chestia asta. Știi de chestia asta? Sau vă face așa. Ce? Că mai sunt la aici. Mai e... Multe. Ne dea, și dacă ți-o armă în mână și zici... Da, nu trebuie neapărat să pui chestia asta așa pe hartă, că nu... Ești tu, bă, uite acolo. Uite acolo. Uite acolo, mă. Da. Și cel mai bine e să apeși doar. Chestia asta. Nu-ți dai direct așa. Adică ceva gen, dai pe aia și treci direct într-un loc. E și dar să apeși așa, nu să apeși foarte rapid, că se dă de ăsta. Da, să dau aceu dacă apeși foarte Dacă dai de 2 ori în același timp de danger. Păi da, și de-aia zic. Dacă dai foarte rapid, o să-ți dea numai danger și o să-ți dea, să zicem, dacă apeși de 6 ori, dai de doar 2 ore. Și apeși, dar apeși tu un pic mai încet, apeși că nu poți de rapid. Da, merge. Dar nu trebuie să dai. Știi că eu dau, nu? De-aia zic și eu. Eu vin cu tine, cu mașina spre tine, da? Stai, bă, ai mașină de 2. Andrei, du-te și caută o mașină de 4 cu mașina aia. Du-te și caută în Oaz sau o Dacie ceva. Bă, Rau, uite, dacă vrei. Rau, ia-ți arma dacă vrei, arma ta preferată. Da, fix, joară. Ce vrei, mă, nu e arma ta preferată.
Bravo, Andrei, ești cel mai bun, bă, ai bătut un bot. Bă, Andrei, ia și tu berilul în loc de AK dacă găsești. Știi care-i berilul, Andrei? Andrei, care-i berilul? Da? Care-i berilul? ITK. E M762, care e mult mai bun ca AK-ul. Mamă, cum merge. Mamă, deci nu mai suport. Cât de greu o să-mi fie să cresc pe YouTube numai din vina la asta, că n-am cum. Ce naibii, se uită la mine la videoclipuri și vede cum merge oribil. Mă joc, o să mă joc pe live-uri, ce naibii să meargă, că nu merge. Mă joc pe 3 FPS-uri în live. Nu te joci pe 3, te joci pe 1. Nu merge unul. De fapt, ba da, cred. În drop frame-uri. Da, am avut eu. De la 100 la 1. Bă, eu încă am postat video. Băi, am ajuns la postul mic. Am postat videoclipul ăla de hardcore, dar ăla de PUBG încă nu. Dar și ăsta văd că e la fel de plictisitor ca ăla. Nu mergem și așa, da, la pod. Mamă, bătaie pe pod, hai la un pod, puneți marca ce pod vreți. Oricare. Aici, la pod. Că e baghecia și Andrei se duce și caută mașină. I-Andrei, bă, dar nu găsesc. O la podul ăla, ok, hai că mă duc să le iau pe Ianis. Nu, stai, n-am nevoie. Ai? Am bicicletă. Stai. Da, e chestia în care te poți urca în spate. Da. Așa e de 3 persoane? Nu e de 2, dar poți să faci să mergi, cred că și 4. Cum? Te urci pe el. Te sui pe botul lui. Și poți să pleci foarte greu. Mergem și facem baraj. Andrei, își lasă mașina înaintea podului și eu zic să facem baraj. Eu îmi las bicicleta. Am și o bicicletă. Vrei să bușește cineva în ea? Să bușește. Dar cred că s-ar putea spige zona pe celălalt zon. Pe celălalt pod, uite, bagi aici. Hai, plecăm acolo. Sunt player la Andrei. În spate! Mi-a dat un glonț. Hai, zic. Și stai că o să încerc eu să iau cu SKS-ul. Sunt player la Andrei vine spre mine. Mi-a ciortit toată viața, ce vrei? Mama, da. E cia. Nu l-am văzut, e sub pod undeva. Stai că coboară spot. Raule, du-te tu repede și de recall. Ok. Our friend. Mă duc și... Să mulțumesc. În alții. Bă, eu am X8 cu SKS, dar nu văd pe nimeni pe sub pod. Bă, dar cum mergi de recall în timp ce ești pe vine? Da. Înainte te ridica. Știu. Da, s-a făcut să poți. Dar unde-s bă ăștia? Sunt sub pod. Sunt pod, dar nu văd. Sunt pod la bările alea, știi că sunt pe acolo așa. Pe stânga nu e, că m-am uitat eu. Păi pe stânga era când am venit. Aoleu, credeam că e player în motocicletă. Sunt la bări, la bări sunt. L-am văzut. Uite, îl văd și eu parcă. Nu e buggy, uite acolo. Deja ne-am murit player. Nu omoară pe numărul 4. Ia stai că mă duc eu pe bările astea de aici și încerc să iau. Să mă duc eu pe stânga. Aici era când am venit eu. Bine, Andrei, bravo! Îi dau eu recall-ul ăsta. Ce zi? Revive? Dar meu ce recall? Revive, scrie. Hai, reușesc să urc, reușesc. Cu veste se l-am omorât. Știu, am văzut, de-aia ți-am zis și bravo, că dacă l-or mâneai cu AK-ul nu ziceam. Nu mai mult, nu simt meeting. Pick-up. Uite-l, da, dar încoa. De ce ăla?
vă schimb ceva că eu am ghiozdan. Adică am Lucky Slot. N-am nevoie. My bizon is good for me. Bă, dar nu mai ai niciun player aici? A fost doar un player? Vrei ceva scop mare? Ce ai tu? Eu nu mai îmi trebuie cam X8. Aia ca și VSS. Bă, să-i schimbe acá un beril ar putea. Da, dă-mi acolo. Să vezi că îi schimbă în M24. Acau. Da. Sau VSS-ul să schimbă în altceva. Da, bă, dar poate îi schimbi în acá. Am luat în 4. Bă, ți-a picat tot în 4 și ție. E bine. Acum la mine am intrat. Păi, nu, la așa, dăm și mie ori 3 înapoi și știi cum facem? Îmi dai VSS-ul să-ți schimb VSS-ul în alt sniper. De fapt, VSS-ul cred că ți-l schimbă în... nu știu, parcă... Dakar. Dă-mi-l mie, dă-mi-l mie. Dă-mi-l mie. Și îi dau eu SKS-ul. Că știu că Andrei juca SKS. Andrei, să-i dai lui Ianis, că vine să-i dai SKS-ul. Și ce voia stai, mă, că iau mașina. Bag eu, de fapt. Mă, carul ăsta... Mă, poți să-i pui... Ce poți să-i pui? Carul. Să dai, dacă ai scop, să-mi dai să schimb să-ți fac oroc. Eu am, dar Andrei să-ți dea. Am unul de ori 4 și unul de ori 2. Dă-i ori 4. Dă-mi ori 4. Dă-mi ori 4. Stai. Ca să ți-l schimb, ți-l fac oroc. Dacă pică directorul, ar fi bine. Andrei. A picat directorul. Andrei, dă carul. Perfect. Andrei, dă carul. Și i-am făcut rost de oroc direct. Uite, ia, Andrei. Te scais. Nu, ți-am dat... de la extend. Mamă, stați puțin că nu mai pot. Stai. Mamă, cum îmi merge. Stai să mă pun puțin să stau până își revine. Ce fain ecran e. Ia să, dacă eu sunt pe burtă și dau puterea... nu merge. Stai, uite, Andrei, uite, stai. Vezi, Andrei? Dar mai avem un bug aici. Nu contează. Lasă așa, haide. Ia bă, că-ți face rău. Ok, mă. Dar ce cu parcăria asta care o pune jos? Ce parcărie? Eu l-am aruncat pe jos și l-am luat. Îl luasem eu. E o chestie care dai și te ia avionul și te duce în zona. Ce pleci câte am avut? Mamă, ce lag mere, mere. Mamă, și ne-am prins acolo, la podul ăsta vine acolo, merge și... Hai că poate dăm și noi win acum. Dar să fie win cu bătaie, nu așa, să ne batem cu boți, omoară boții în zonă și noi să... Mamă! Ce? Ne-a sărit în față. Ești de bun la cap, nici n-am văzut tancul, eu mă uitam după avion, și am intrat direct în ăla. Că i-a picat dropul fix acolo, la pod. Mamă, să vezi acum că-s 3 squaduri. De când e turnul ăsta aici așa? Ce turn? Ce turn? Turnul ăsta aici, uite. Clear, e clear. Lasă-i, mergem la drop. Și luăm și pod, uite ce se bat aici. Ne luăm dropul, bă, Driță. Dacă MK-ul vreau eu. Da, dar e în apă. Mamă, nu văd. Bă, eu n-aveam lumea asta spawnată. Da, pică fix acel, normal, în apă. Trebuie să avem grijă cum urcăm înapoi. Eu am puterea aia, dar nu știu dacă merge în apă. Bă, să mor eu, cred că ajung primul. Unde e? În apă. Era, a luat ăla. Ce era? A luat ăla ceva. Ce era? A luat mereu. Nu vreau. Ia stai puțin, ce mai e în dropul ăsta? Mamă, mi s-a părut că am văzut MK-ul pentru o secundă. Știți că noi acum decât eu nu mai pot să plece de aici. Noi nu mai putem să ieșim de aici până la pod. Sigur? Sau? Da. Da, știu zona asta. Știu zona asta. Mamă, cât mă chinuiam să ies din ea. Bă,
A reușit numărul 4. Dar are putere. Păi și Andrei, și tu poți să ieși. Mamă, dar nu merge, că nu mi se apasă. Dar Raul ce putere are? Raul? Eu am nu de-aia vă ceream mai teme ca să vi dau. Vă fac alt. Nu, asta e foarte Mamă, cât de greu e. Raul, până aici! Că poți să urci pe aici! Pe aici poți să urci lin! Fără nimic! Da, cum urci sus după aia? Da, nu merge! Fai, Deci la fel, urcați-mă aproape până sus. Foai leu, Doamne, de ce? Caolo, tu-ți puterea ta. Numărul 4 a urcat. Are putere. I-am văzut, că asta mi-a zis și eu, și tu ai putere. Ia, încerc fără putere. Na, e imposibil. E imposibil. Uite, bă, ce are groza. Bine că a picat zona pe noi. Că dacă nu ne chinuia să ieșim din apă, mai și muream în zonă. Ce nașpa, bă, trebuia să sără doar unul, bă. Nu toți. Trebuia să sără Iani sau careva care putea să sără. Andrei. Andrei, al meu. Eu care mă chinui 5 minute să ies de aici. Eu așa știam că nu e nicio cale să ieși de aici și tocmai până la pod. Și nu pot să merg pe la pod, deci nu mă în zonă. Sau să vedeți să pot să ies pe aici. Ia, ba nu. Ia, Andrei, du-te repede la pod. Andrei, repede la pod. Dă-i la pod. Nu mai. Dă-i la pod. Dă-i. Mamă, Andrei, dă-i. Pe pod, repede. Oprește. Fulo. Bă, voi plecați și mă lăsați să mă bat aici cu ăștia? Nu, eu știu de ce am venit aici. Ca să te jui pe poză. Nu. Păi tu ai urcat? Nu am urcat! Sunt sus. Eu am venit să iau barca să te salvezi din apă și tu. Păi de-aia te-am și întrebat pentru ce căcat. Mă las să mă bat aici. Hai că-l bat. L-am bătut pe unul. Andrei, du-te la ei repede, că vin și eu. Bine, sunt jos. Tu de ce ai sărit? E un izmate. Bă, tu ești- Mamă, bă. Andrei, de ce ai sărit după mine? Bro. Bă, Andrei, nu te înțeleg. M-ați lăsat la închisuială. Vin acum. Andrei, bagă-ți bicicleta. Nu. Fugi repede, că zona asta dă damage. Trage unul de spate și mai sunt și ăștia aici. Eu l-am pus pe unul jos și acum cred că-și dă rival. Mamă, urcă, bă! Am mereu. 4. Tu-ți lagul tău cu tot. Păi eu am ajuns. Să aproape, nu mai am nevoie. Să aveți grijă voi la aia. Andrei, să ai tu grijă la aia. Nu! Stătea efectiv după stâncă, bro, what the L-am luat pe unul. Pe încerc nu n-am vrut să-i dau finish. Mă duc eu. după stâncă și avea... Eu ți-am zis să ai grijă, eu mi să ai și tu grijă, că-s player bun. Dar vezi că e unul jos. O să încerci să... Dar o să mor, eu mor. Nu mai am șanse. Mai ales cu lagul ăsta. L-am mai luat pe încă unul. După ce că am lag, până am deschis medkit-ul până așa, n-a fost nici bătaie nicio... Deci nu mai suport telefonul ăsta. E bătaie foarte mare acolo, la final și... Doamne, postez videoclipurile astea pe YouTube degeaba. Cât am până în zonă. Mai ai bicicletă? Nu. Bă, dar le postez degeaba, bă. Că merge și ca un căcat și... Efectiv, nu mai suport telefonul ăsta când face așa. E player acolo în fața Raul. Nu e 4. E numărul 4. Da, băi, noi o să revenim dacă în caz de ia win-ul. Bă, băieții din ăștia am luat win. Playerul era aceea să se înturn, cum a zis Andrei. Dar nu credeam să fie în turn, dar se pare că, uitați, ăla de crate-ul, da?
Ei bine, noi ne vedem în episodul viitor. Cu voi aici a fost No Team. Hai, salut!